Bună ziua, fete și băieți, astăzi sunteți împreună cu Cosagro. Astăzi o să vă prezint un APK cu tractoare românești. Avem aici UTB-uri, avem nu numai UTB-uri și tractoare mai străine. Asta e primul episod care îl postez pe canalul meu, Cosagro. Da. E un mod care mie îmi place. Vi-l dădeam link-ul cu cel mai mare drag, dar nu știu cum să-i pune link-ul și o să caut pe YouTube sau pe Google să vă punem. Și o să vă dau mai multe moduri, o să dau și cu TAF, o să vă dau niște moduri șmechere tare. Este modul. Avem timp să ajungem la ultimele mașini. Cam atât a fost din mod. Sper că v-a plăcut acest APK și voi reveni în curând cu partea a doua, care voi creiera și voi și discuta cum ar fi pe părți, adică cum ar fi acum v-am prezentat APC-ul care ne joc eu. Pe urmă creierăm partea a doua și pe urmă discuim partea a treia, înțelegeți cum? Na, bine, o să aveți o zi bună, plină de fericire și bucurie. Pa, pa!